Radio 21. Stație de distracție. Poate să fie o mașină ca cea de ieri, o mașină de tuns gazonul, poate fi o mașină de îndreptat gulere, poate fi o mașină de înșurubat, poate fi o mașină de bucătărit, dar poate fi și o mașină pe bune. O mașină cu două roți frumos, inclusiv cu volantă, dacă știi ce e. Am auzit definiția, așa că n-aș putea să reproduc. E ceva de la ambreiaj. Ca să ne exprimăm așa mai... Fii atent, Mihai, cine vrei să-ți se învârtă de roata cu surprize, roata cu premii, craioveanu din Culescu, DJ Andy, Orlando? Orlando, hai, cu ocazia asta mai faci și tu un picuț de mișcare și mai dai colacul ăsta jos, chiar dacă Mihai e de la Constanța, să știi, colacul ăsta nu-ți folosește la absolut nimic, că nu-i sănătos, mai bine ți-ai un colac din ăla cu gâsc. Mihai, ai vreo preferință? Mâna dreaptă, mâna stângă, sensul acelor de ceasornic, sensul trigonometric? Mâna dreaptă în sensul acelor de ceasornic. Mâna dreaptă în sensul acelor de ceasornic. Mihai, fii pregătit, Orlando, dreapta, Orlando, dreapta. Dreapta, tata. Dreapta. Cealaltă dreaptă, Orlando. Cealaltă dreaptă. Alexa filmează, punem pe YouTube imediat. În sensul acelor de ceasornic, Orlando. Aolo, cum se duce invex. Limba la ceas? De la dreapta invex la de cum se duce limba, Orlando. Incredibil. Vrei, auzi, Mihai, nu vrei totul să-l schimbi pe Orlando? Că nu se coordonează deloc în dimineața asta. Nu, e ok. Orlando să fie. Orlando, hai, nu Orlando, invers. Pe cuvântul meu de onoare, așa, hai. Da. Este... Hai, bă, Orlando, las-o încolo de treabă, bă, ghinionistule. Eu ți-am zis, Mihai, nu trebuia să-l alegi pe Orlando. Orlando are două mâini stângi de data asta, da. El are oricum noroc în dragoste, știi? Și nu prea funcționează norocul la jocurile de noroc. Exact. Drept pentru care nu-l mai alegeți pe Orlando decât dacă vreți prietenă nouă și nu găsiți, vă face Orlando una, nu-i problemă. Mihai... Nu era acolo pe roată, nu era și o prietenă nouă, nu? Nu era. Era mașina de făcut copii, nu era, să știi. Vine vara, stai tu liniștit, da. Că apar și ele. Băi, Mihai, dar tu la Constanța te plângi de fete în condițiile în care ai la dispoziție 3 luni bani să alegi din toată România, practic. Da, din păcate. Mihai, hai să spunem ce ai câștigat. Stai puțin, hai să-l întrebăm dacă are prin casă niște treabă de făcut, ai niște găuri de dat prin casă. Auzi, Mihai, ai vecini pe care vrei să-i stresezi? Tot timpul. Să știi că asta n-ar fi o problemă. Ai câștigat o mașină de stresat vecinii. O mașină foarte multifuncțională. O mașină. Exact. În casă, să știi că o poți folosi și în bucătărie. Am folosit eu odată, în caz că n-ai blender, poți să faci bezele foarte bine cu ea. Îi montezi un teu în loc de burghiu și dai drumul frumos. Deci, am înțeles. Mihai, de acum încolo vecinii tăi vor fi mult mai cuminți, mult mai liniștiți să le spui că ai câștigat la mașinațiunea 2020. Deci una, o mașină de înșurubat, o mașină de stresat vecin, respectiv o bormașină, da? Da. Bine. Toată bine, Mihai, la Constanța și de Liberty Parade, vezi la sfârșitul lui iulie, să știi că venim pe la tine, da? Acolo, voi fi prezent. Ne scoți acolo bine. la o ciorbiță din aia de pește frumos, de fructe de mare. Am înțeles. Bine, toate că n-ai nimic. Da. Bine că n-a câștigat motostivuitorul ăsta, că nu știu ce făcea cu el. Cum ce? Se ducea pe plajă frumos și făcea nivela plajă. Bine, n-am dat mașina, dar am dat o mașină de înșurubat, respectiv o bormașină. Mihai din Constanța, mulțumim, emag.ro. Radio 21. Stație de distracție.